Astăzi o să vă arăt o mască de față care o să vă facă fața netedă și frumoasă. I-am pus-o și Sofiei, ia uitați ce față are. Dă un pic. E o mască cu nămol de la doTERRA, detoxifiantă, infuzată cu uleiuri esențiale, argile de pământ, minerale purificatoare și substanțe botanice care hrănesc pielea. Aici sunt și ingredientele și este fabricată în America. Să începem procesul. O să o las 20 de minute să acționeze și o dăm jos. S-a strâns fața. Bău. Într-o sticluță de melaleuca T3 sau alcool de ceai care s-a terminat, o să punem câteva uleiuri benefice pentru ten. Vreo 5 picături de tămâie, T3, totul 5 picături, 3 picături de lămâie, 5 picături de lavandă, 3 picături de helichrysum. Adăugăm și 3 picături de mușețel și 3 picături de mir. Și adăugăm ulei de struguri. Amestecăm bine și o să aplicăm pe ten. Dăm bine și pe gât și începem masajul. O să fac și pe amândouă mâinile, pentru că acum când aici nu pot să fac un masaj bun. Inspirați, să vă liniștiți. Uite ce stare de bine vă dau. Fetelor, doamnelor, haideți să avem mai multă grijă de noi, de corpul nostru, de cum arătăm și să folosim produsele corecte. Să ne mai răspățăm și noi câte un pic din când în când. Eu zic că merită, mai ales dacă avem și copii sau joburi și suntem stresate, nervoase. Vă pup!